dezbat un subiect care îl rumec de mai multe zile, și anume subiectul conștiinței de sine. Ideea mi-a venit după ce am citit câteva articole pe tema singularității, așa se numește, momentul în care mașinile se consideră că vor atinge conștiința umană. Și există tot felul de teste și de încercări de definire a conștiinței în domeniul acesta științific, care pentru mine par, cum să spun, cumva paradoxale, pentru că mi-arată cât de limitați și de ignoranți sunt, așa zis, și oameni de știință atunci când analizează procesul conștiinței sau fenomenul conștiinței de sine. Și modul în care ei îl văd dependent de aspectele acestea fizice, de lucrurile fizice. Și atunci am zis că subiectul este frumos și merită un sezon întreg exclusiv cu informații, nu doar cu dezbateri și filozofii. Ca să începem, ar trebui să definim ce este conștiința de sine, așa cum apare ea în definiția generală, care este oferită de diversele dicționare. Aceeași definiție cu mici variațiuni o găsim și pe Wikipedia. Ce ne spune chestia asta? Adică conștiința de sine este însușirea unei ființe de a realiza la modul reflexiv cine este, cu cine este, unde se află și în ce moment din timp se află, adică orientarea spațiotemporală. Cu alte cuvinte, este aici o mică confuziune între conștiința de sine și orientarea spațiotemporală care se cere în cazul discernământului ființei umane, atunci când trebuie să aibă capacitatea de a contracta, da? De exemplu, duci un bătrân, vrea să îți facă un testament sau să facă un contract de vânzare-cumpărare, un act de dispoziție, și atunci tu trebuie să îi efectuezi mai întâi un test psihologic din care să rezulte că persoana respectivă știe cine este, cum o cheamă, în ce an se află, cine e președinte României, etc. Chestiile astea care țin de orientarea spațiotemporală. E bine, lucrurile astea nu sunt întotdeauna simple și nu sunt definitorii pentru conceptul de conștiință. Pentru că marea întrebare care se pune cu privire la conștiința de sine este dacă ea are caracteristicile unei cum să-i spunem, mă enervează că în București nu există semaforizare. Deci au căzut toate semafoarele, peste tot, nu, în fine. Și atunci merită să vedem câte tipuri de conștiință există, conștiință de sine, care sunt testele care evaluează conștiința sau o relevă, și mai ales cât de relevante sunt ele din perspectiva demonstrării existenței conștiinței. Principalul test care a fost folosit pentru a releva conștiința de sine a fost acela de a pune o oglindă în fața persoanei. Ființele care realizează că nu este o altă persoană acolo sunt considerate că au trecut acest test al conștiinței de sine. De exemplu, copiii până într-o anumită vârstă nu conștientizează faptul că în oglindă sunt ei. De ce? Pentru că încă nu au identitatea de sine formată. Ei încă nu se identifică cu corpul lor, cu imaginea lor, da? cu acțiunile lor. Adică ei nu au o reprezentare a propriei identități în context spațiotemporal. Însă ăsta este un test limitat, pentru că testul ăsta l-a trecut până și un peștișor. Au reușit să facă un test cu un peștișor, o specie de pești din ăștia foarte frumos colorați. Îl trec cimpanzei, îl trec maimuțele de tot felul, elefanții. Adică sunt foarte multe ființe care trec acest test.
Și la capitolul ăsta avem o limitare a acestui test. De ce? Pentru că, de exemplu, au așa numita metaconștiință sau metarațiune. S-a făcut, de exemplu, un test cu niște maimuțe care nu reușeau să treacă testul conștiinței de sine cu oglinda. Test care, de altfel, nu trec nici unii oameni, cum spuneam, copii foarte mici, persoane cu diverse probleme psihice, Alzheimer-ul, de exemplu, iarăși o boală în care nu se mai trece testul oglinzii. Însă, maimuțele Rhesus, se spunea că ele au reușit să treacă o conștiință de sine, testul unei conștiințe de sine speciale. Ele, chiar dacă n-au reușit testul în oglindă, în momentul în care li s-au dat un mouse cu care controla un punct pe un ecran și mai exista un alt mouse care controla un alt punct al unui alt cercetător, maimuța respectivă a fost capabilă să coordoneze mișcarea mouse-ului, adică a punctului propriu, să-l identifice și să-l controleze distinct de celălalt punct. Cu alte cuvinte, ele aveau o capacitate de a vizualiza, de a percepe o acțiune externalizată și de a se identifica, a identifica acea acțiune cu gândirea, cu concepția lor și cu acțiunea lor. Ceea ce, de asemenea, demonstrează conștiință. Chiar dacă, deci, cu alte cuvinte, conștiința de sine nu este o conștiință care se leagă neapărat de propria persoană, de propria imagine, de propriile însuciri. Uneori ea se poate lega și de alte elemente, de elemente de identitate a acțiunii. Și aici merită să ne întrebăm câtă conștiință au animalele care trăiesc în societăți colective, de exemplu, cum sunt albinele sau furnicile, da? Pentru că și ele au această chestiune, însă din păcate nu au fost cercetate suficient de mult, din câte știu eu. Adică în condițiile în care o furnică are un gen de, sau o albină are acest simț al acțiunii pe care trebuie să o realizeze, un simț al datoriei, nu putem spune că totul este programat, pentru că ea știe că se duce doar la un anumit stup și nu la altul. Bine, unii ar putea spune e o chestiune pe fond hormonal, feromonal, dacă ele recunosc feromonii, însă nu e doar asta. Am înțeles că ele au chiar și un limbaj, pot să descrie la ce distanță se află un câmp de flori și foarte multe lucruri, adică au o viață colectivă extrem de elaborată. De asemenea, caracatițele, Cousteau, marele oceanolog Jean-Jacques Cousteau, a studiat foarte mulți ani comportamentul caracatițelor, care aveau comportamente urbane, adică creau adevărate orașe, comunități, înspre exterior locuiau caracatițele mai slabe, mai puțin importante, la centru locuiau cele mai... Adică aveau tot așa o stratificare socială și obiectele adunate, modul în care își decorau vizuinile, casele, erau tot așa, denota conștiință. Și atunci, mai degrabă m-aș întoarce la definiția budistă care vorbește despre toate ființele simțitoare. Ce este o ființă simțitoare? Este cea care percepe realitatea prin simțuri, da? Și care spune că au două caracteristici principale. Fug de durere, da? Caută să ocolească durerea, suferința și caută fericirea sau plăcerea. Pentru că atunci când vorbim de fericire, ea este de fapt un rezultat al plăcerii, da? Iar când vorbim de evitarea suferinței, de asemenea este opusul. Și de asta cred că dacă coborâm și mai jos pe spectrul analizei,
putem descoperi că există ființe, cum ar fi copacii sau plantele, care sunt capabile să recunoască, anumite acțiuni, anumite, nu știu cum să le spun, au tot așa acest simț, nu se știe cum, de a percepe probabil prin spectrul magnetic, la nivel de intenții, de câmpuri electrice, ființele din jur. Doamna Mărioara Godeanu, dacă mai țineți minte, de pe vremea teleenciclopediei, făcuse niște teste foarte interesante acolo, la piramida din Pitești. Făcuse o piramidă, studiau efectul de piramidă și studiau și inclusiv influența asupra plantelor, asupra apei. Și acolo au realizat niște experimente, care au, o parte dintre ele au și fost redate înainte de 90 în emisiunea de la Teleenciclopedia, în care arătau că plantele aveau capacitatea, de exemplu, puneai două plante, nu contează de care, hai să spunem două mușcate, da? În două ghivece separate. Și o persoană îi făcea rău unei mușcate, îi tăia o bucățică, o frunză, sau îi rupea o frunză. Mușcata respectivă, pe cealaltă frunze, îi puneau niște din ăștia colectori din aceștia de câmpuri electrice joase, ca un fel de electroencefalografie. Da? Care măsurau variațiile de tensiune și descopereau că planta are un fel de sistem nervos al ei și că avea vârfuri de tensiune. Cu alte cuvinte, ea suferea, în sistemul ei nervos, ea avea o suferință. Foarte interesant este că cealaltă plantă se resimțea și ea oroarea și suferința cealaltă plantă și reacționa la fel. Apoi, de exemplu, dacă persoana care a făcut rău plantei, primei plante, ieșea din încăpere și intra din nou în încăpere, și planta prima care suferise din cauza ei, dar și de a doua, avea o reacție în prezența acelei persoane. Cu alte cuvinte, o recunoșteau. Vă dați seama, asta deja înseamnă conștiință. Asta înseamnă faptul că acele plante au percepție și poate să facă distinția între persoane. Adică au un gen de logică, de gândire. Nu se știe cum, nu se știe la ce nivel sunt aceste lucruri, însă asta demonstrează că toată natura este infuzată de percepție de sine. Este drept, într-un grad mai mare sau mai mic, nu știm încă cât de diferite sunt aceste forme de percepție, de autopercepție de sine. Însă această conștiință de sine se pare că infuzează toate lucrurile, tot universul. Asta ar fi concepția extinsă, lărgită. Desigur, oamenilor nu le convine să gândească așa, pentru că dacă eu aș pune pe același picior de egalitate al conștiinței un pui de crevedia pe care îl tai ca să-l mănânc, sau un porc, sau mai știu eu ce, sau până și grâu și așa, aș zice, vai, din respect pentru viața, trebuie să nu mai mănânc nimic, să-mi creez hrana în laborator. Însă, asta este și un dat al vieții. Viața se hrănește cu viață și experiența aceasta a a vieții presupune implicit întotdeauna și moartea ca și proces de evoluție. Însă ce vreau să spun este că partea asta cu trecerea în zona transumanistă, cum mi se spune, adică într-o zonă în care ne întrebăm dacă anumite programe, dacă anumite softuri pot să dobândească conștiință de sine, asta este o chestie interesantă. Părerea mea este că finanțatorii acestor proiecte, care urmăresc transferul conștiinței în spațiu virtual, adică își doresc obținerea unei gen de nemuriri fizice prin intermediul calculatorului, greșesc profund, pentru că a presupune că conștiința există doar în prezența suportului ei fizic
este o mare eroare. Este, cum am mai spus și în alte, și în alt context, că a presupune că timpul este un produs al ceasului este la fel cum ca și cum ai presupune că gândirea sau rațiunea sau conștiința este un produs al creierului. Nu, creierul este doar un mijloc de manifestare al gândirii și al conștiinței. Nu înseamnă că conștiința este dependentă de existența fizică a creierului și au fost foarte multe experimente care au demonstrat acest lucru. Au fost câteva cazuri în categoria enigmelor neelucidate cu oameni care, a căror creier a fost aproape complet distrus și care totuși erau conștienți de sine, puteau îndeplini chiar anumite acțiuni. Nu se știe cum organismul lor a trimis în alte zone nervoase capacitatea de a percepe și de a acționa și de a gândi fără să mai aibă intact materia cerebrală. Lucru foarte interesant. Și se încearcă această acordarea conștiinței programelor. Întrebarea este, un program poate deveni conștient de sine? Și se caută tot felul de teste, de la testul Turing, acesta prin care un om să nu poată deosebi o mașină de alt om, da? Până la chestiunile care țin de aceste procedee în a se recunoaște pe sine, etc. Adică, care părerea mea e că pot fi simulate ușor. Însă, noi ca oameni știm foarte bine, mai ales cei care practică diverse tipuri de spiritualitate, că conștiința ține de partea spirituală. Partea spirituală este negată foarte mult în știința actuală, știința modernă. Se consideră că practic după moarte nu mai există nimic, sunt foarte mulți atei în direcția asta, în zona științifică, și ei consideră că conștiința există atâta timp cât ea este legată de corp, de simțuri, de persoană. Lucru care nu este adevărat. Există practici în care se poate demonstra foarte clar că conștiința poate să existe, conștiința de sine și conștiința ca percepție, da? ca observator, există și atunci când mintea devine inactivă, când ești în stare de meditație, când nu există gânduri, când nu există percepția de sine, de eu sunt, când observatorul este absorbit în obiectul percepției. Adică sunt foarte multe teste care pot demonstra foarte simplu că conștiința nu este dependentă de existența proceselor cognitive. Dimpotrivă, putem spune că procesele cognitive sunt întotdeauna dependente de conștiință, însă asta este o dependență într-un singur sens. Iar lucrul ăsta, repet, a fost foarte puțin studiat și părerea mea este că marii cercetători, dacă vor să dezlege această enigma conștiinței și cum pot da conștiință și cum pot transfera conștiința, ar trebui să se aplece mai mult asupra noțiunilor spirituale, asupra dzogchenului, de exemplu, sau tradițiilor acestora care studiază foarte mult conștiința, pentru că altfel vor bâșbâi în continuare, crezând că pot să copieze, copiind mintea, de exemplu, sau conținutul mental, memoria, afectul, obișnuințele, tiparele mentale, ei or să poată reproduce conștiința, ceea ce este absolut aberant. Asta s-a demonstrat și atunci când, știți că se spunea că dacă ai toate ingredientele pentru a crea viața, tu poți să creezi viața în laborator. Adică pun azot, sulf și nu mai știu ce și gata, am reușit să creez conștiință, viață, să devin creator. Și au fost foarte multe experimente care au încercat să refacă așa numita supă primordială a oceanului primordial, când a apărut viața cu prima amibă și toate astea, cu descărcări de curenți electrici în chestia aia. Niciodată n-au reușit să realizeze compunerea din materie anorganică, din diverse substanțe, a celui mai simple protozoare, a cele mai simple forme de viață. De ce? Pentru că acolo este vorba de altceva.
La fel este vorba și, și când vorbim de conștiință. Lucrurile stau la fel. De asta, noua provocare a științei este aceasta a conștiinței, unde oamenii de știință încearcă să intre cu mijloace științifice pe un teritoriu încă necartografiat de știință. Repet, dacă știința este oarbă, pentru că ea acționează doar prin intermediul aparatelor de măsură, cel mai subtil și mai performant aparat de măsurare al conștiinței rămâne până la urmă mintea umană. Și oricât ai încerca să reproduci în laborator mintea umană, ea nu va putea fi lipită de o conștiință, adică ea nu va putea dobândi conceptul conștiinței de sine în lipsa vieții organice. Asta e părerea mea. Adică viața organică are conștiința dată de procesul creației. Adică nu putem deveni creatori de conștiință doar prin mijloace exclusiv mecanice, la fel cum nu putem reproduce viața. Adică viața rămâne în continuare apanajul naturii. Eu știu că sunt tot felul de transumaniști din ăștia care visează ca bărbații să poată face copii, ca oricine să poată face orice, să schimbe sexul în toate felurile, să devină absolut orice, adică să încalce tot ce înseamnă regulile naturale. Însă există această limită în ceea ce privește conștiința, părerea mea, deci eu până nu o să văd chestiunea asta, nu o să cred, da? Poți să creezi androizi, poți să creezi programe de inteligență artificială care aparent să imite conștiința, da? Poți să scrii coduri în care se imite la cum să spun, comportamente umane tipice, chiar și procesul de învățare. Am înțeles că s-a realizat acest deep learning, cum se numește, da? Însă ele rămân doar sisteme bazate pe, adică rămân copii. Este ca și cum, bă, mi-am cumpărat un iPhone din China, dar nu este iPhone-ul ăla original, înțelegeți? Adică orice aș face nu e ăla. Cam așa este povestea cu conștiința. Și de asta părerea mea este că nu se poate realiza o... Sunt și multe alte legități. Dacă respectivii cercetători studiau un pic doctrinele spirituale, modul în care conștiința transgresează, modul în care acest flux mental, acest flux individual devenind conștient de acțiunile lui, se leagă prin aceste acțiuni și își creează cauze și condiții pentru viitor, că acesta este modul prin care conștiința individuală își creează, ca să spunem așa, conștiință de sine cu cauze și efecte. În momentul ăla poți să înțelegi că, de fapt, un robot nu are cum să moară și tu să-l reactivezi doar din două circuite și să zici este același robot. Cam la asta se referă. Adică conștiința și karma care este asociată conștiinței individuale nu poate fi transferată așa. Înțelegeți? Sunt alte legități non-fizice deasupra acestor chestiuni. Sunt principii, exact cum este gravitația sau principii din acestea invizibile, cum ar fi legitățile, legea spațiu-timp, asta, ecuația lui Einstein, da? Sunt niște constante în această lume care sunt inexorabile, alea n-ai cum să le schimbi. Adică nu poți să treci peste ele, nu poți să spui, băi, am găsit o chichiță prin care fac să ca viteza luminii să nu mai fie de nu știu cât. Încă nu s-a ajuns acolo și nici nu cred că se poate ajunge, pentru că astea sunt regulile după care funcționează universul și ele nu pot fi schimbate. E părerea mea, repet, fără acest... De altfel, asta este și scopul, lupta din spatele științei, de tipul transumanist, este tot o formă de revoltă împotriva legităților divine a lui Dumnezeu. Zice, dacă eu pot deveni creator, eu pot deveni orice. Da, eu îl pot înlocui pe Dumnezeu, sunt egalul lui în momentul în care am devenit creator, nu? Adică ce mai contează că Dumnezeu a dat naștere vieții și toate astea pot să le fac și eu, nu?
Și atunci eu sunt stăpânul propriului meu destin, eu mă pot transfera în orice corp, eu pot să fac orice, eu sunt Dumnezeu. Asta este baza de la care pornește acest gen de gândire. Este o gândire luciferică, este exact acea știință care nu mai are ca scop îmbunătățirea condițiilor de viață ale omului, prelungirea duratei de viață, în scopul cunoașterii de sine. Nu, ci chestia asta devine un scop în sine. Bun, închei. Ce faci? Am făcut un live. Mai durează? Nu, gata. Am, vine, te vii să mănânci? Nu, că sunt...